statistică, urați, căci în ea lucrează cei ce leagă cifrele curmei. Ei ne vin de răfuială, dacă nu știm socoteala, și ne învață a număra de la A până la ea. Pentru ei, stimați flăcăi, să strigăm cu toții. Ce să-i urăm noi pe la anul directorului Oleg Barbu? El aici e temelia, siguranța și mândria, duce grija tuturor, de la cap până la picior. El e un luptător de sânge, ce n-ar face, tot învinge. Orice obstacol sau problemă, pentru el nu e o dilemă. Și cu toate la curent, ce a fost și în prezent, e mereu în acțiune. Cele rele să se spele, cele bune să le adune. Roata măi! La mulți ani și toți în lucru îi urăm lui Pietru Crudu. Mai micuț, dar împărat, și le dă la toți un sfat. Să ne fie munca în cale, căci prin ea se fac parale. Are o singură poruncă, toți la muncă și la muncă. Îi urăm în noul an energie și elan, înțelepciune, bucurii și toate bune. Avuție, sănătate, mult noroc și baftă în toate. Roată, băi! Să urăm acum, colea, pe Rusu Silvia. Cum n-o dai și cum n-o pui, ea e mâna dreaptă a șefului. Fără ea nimic nu merge, munca parcă nu se alege. De la zâmbetul ei dulce, nicăieri nu te mai duce. Să strigăm un hai mai tare pentru ea pe bună dreptate. Să-i urăm în noul an energie și elan. Și noroc câte un picuț, dar să fie mai de sus. Roată, băi! Trageți brazda de suplug pentru Valentina Firuc, căci muncește de o viață, e o doamnă de povață. Vă urăm de sănătate, voie bună, baftă în toate. La mulți ani să ne trăiți, încă mulți ani fericiți. Pentru al muncii veteran să strigăm toți mai avant. Și sunăm din Zurgălăi și strigăm cu toții. Hei! Viața ca o cupă plină, îi urăm lui Guțu Valentina. Și răbdare o desagă, căci pe toți ea ne dezleagă. De nevoie în orice caz, de năduh și de necaz. Meșteriță de la cer, ea-i pe forma 17. Și socoate, mititica nu mai poate. Îi urăm un an bogat senin, gând luminat. Roata măi! Dați-mi bice cu piciorul lui Alexandru Roșioru. Și nu pur și simplu așa, căci e vicedirector pe informatica. Un anul bine să vă fie, sănătate, energie, spor la muncă și mult spor și speranță în viitor. Roată mai flăcăi! La mulți ani și numai bine îi urăm lui Tom și Anastasia. Ea e șefa secției și vine cu inspecția. Duce grijă la copii care-s morți și care-s vii, cât se fac și cât vor fi. Ea le știe pas cu pas, cât se duc și cât se nasc. Îi urăm plin până la chindii o duzină de copii, toți voioși și sănătoși și o fericire pământească. Dermografia să sporească. Roata, măi! Sus pe cer iar strălucește o stea mare ce vestește că se curma de acum al nevoilor greu drum. Anul nou ne aduce nouă, timp mai bun și viață nouă. Anul nou să ne fie început de veselie. Mari pe mici ne-o prigoni, mici pe mari nu vor răzni. În frăție și dreptate au să fie legi lucrate. Noi cu ei mâna vom da și într-o foră vom juca. Dumnezeu care ne ascultă ne întinde hrana multă și pământul ce-om avea grâu de aur ne va da. Mânați, măi! Vă urăm cum se cuvine pentru anul care vine hol de mari, cu bobul des, și pe crește, și pe șez. Câte miere în livezi, atâtea vite în cerez. Câte apă în izvoare, atâta lapte și stare. Să ne fie îndestulată casa toată, țara toată. Și încă o dată, măi flăcăi! La anul și la mulți ani! Dar nu, poate... Aia este. Nu! Piotr Anastasievich, avem pe video tot.